uitam, era un videoclip sau ce cum să numesc pe YouTube, da? Un confrate preot care spunea că dansul nu e păcat. Nu e păcat să dansezi, domnule. Că până la urmă omul este om, trebuie să distreze. Păi ce facem cu Biblia? Că Biblia spune că dansul este egal cu curvie. Așa spune. S-au ridicat să joace și au curvit, spune cuvânt. E egal cu desfrâul. Oricine a dansat să se pocăiască. Cine nu, slăvit să fie Domnul. Cine vrea să continue așa, problema lui. Dar cuvântul lui Dumnezeu nu poate să spună altceva. Sau nu putem să spunem păcatului altceva. De aceea vă spun că a venit vremea când spune aici, zice, îndeamnă cu toată blândețea și învățătura. Vedeți, noi îndemnăm pe oameni și avem datoria să îndemnăm pe oameni, dar să avem grijă unde îndemnăm pe oameni. La ce credință? O credință dintre asta dăunoasă? O credință care te lasă cu de toate? Aia nu-i credință, frate. Spune Sfânta Scriptură, prin Sfântul Iacov, că și demonii cred și se înfioară, dar nu se pocăiesc. Da, și ei cred mai mult decât mine, să știți. Au o credință